Acest program poate fi vizionat de copiii sub 12 ani numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. De această dată din partea Academiei Europene de Film. Cum vă simțiți? Pentru început e grotesc. E cam ciudat pentru că încă lucrez și randamentul e mai mare decât acum 30 sau 40 de ani. Anul trecut am făcut 3 filme. Alții au nevoie de 6 sau 8 ani. Alaltăieri filmam și în mai puțin de o săptămână voi continua în Mexic. Ar trebui să câștig premiul 10 ani după ce am încetat să fac filme și trebuie să fiu adus pe scenă într-un scaun cu rotile. Domnule Werner Herzog, vă mulțumim. Cum ar fi? Dat fiind stilul de viață agitat pe care îl avem cu toții în zilele noastre, există pericolul ca duminica să devină o zi lucrătoare ca oricare alta. Așa că aici, la Belinochim, noi depunem mare efortul să ne bucurăm de prânzul de duminică. I-am invitat pe sora mea și familia ei să mâncăm câte o bucățică de rosnic prăjit bine pe ambele părți. Ador când toată familia se adună în jurul lor.